episod singur într-o lume ciudată. Am jucat eu un pic off camera. Să vedem că noapte afară. Am pus niște scărbici. Nu noapte. Așa. În pat. Uite. Am găsit iron. Am găsit multe chestii. Uite, am murit. Uitați, am murit asta. Opa. Pentru mai mult zahăr. O să-l folosim pe ăsta care ce acum ferma, pentru că prea puțin. Poate garajul afară, da. Deci, am cobblestone. Uite, asta nu știam că e aici. Uite, asta să fie mina. Așa. Și aici nu e nimic. Bine, să începem să zăpăm. Hai mina noastră. Ah. Dacă vă întrebați că fac episoadele așa de scurte, este pentru că pot să le fac mai lungi, că nu pot. Că pot să filmez doar așa mai puțin de ce. Dar o să fac ceva să pot să filmez mai mult. Oh!
Jackpot. Și mai mult jackpot. Stați un pic. Aici am dat în jackpot. Aveam un prieten și el vroia să, pe călul miner, Cătii, el vroia să minăm, să găsim asta, bibliile răzului, mult, ca să facem enchantul și pe asta am găsit acum, șu. Episodul 3 cel mai bun. Am găsit trapis lazuli. Este noapte shit. O fac. Să ne facem un bunker.
Am cucerit mina. What the fuck, am cucerit mina. Am cucerit mina. Și doi zombi. Nimeni nu se... Răspunde. Vine acasă. Tu? Ce? Bine, cam asta a fost cu episodul de azi. Știu că episoadele le petrec în mine, dar nu se fac. Să joc un pic off camera și după aia să fac al doilea episod. Adică al patrulea. Da, deci cam asta a fost. Evident, data viitoare și pa!